Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 aleluia. Omenește, Doamne, sufletul roabei tale. Odihnește, Doamne, sufletul roabei tale. Omenește, Doamne, sufletul roabei tale. Cela ce prin adâncul înțelepciunii cu iubirea de oameni toate le chivenise și ceea ce este de folos tuturor le dăruiești. Unule ziditorule, odihnește, Doamne, și sufletul adormitei roabei tale. Spre tine nădejdea și-a pus prefăcătorul și ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe tine zi și limante avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, de care l-ai născut născătoare de Dumnezeu neîntinsă, a credincioșilor mântuire. Binecuvântate, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Ceata Sfinților a aflat izvorul vieții și ușa raiului, să aflu și eu calea prin pocăință. Eu sunt aia cea pierdută, cheamă-mă Mântuitore și mă mântuiește. Binecuvântate, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Cei ce pe mielul lui Dumnezeu ați mărturisit și ați fost rugiați ca niște mii, fii mutați la viața cea neîmbătrânitoare și pururea veșnică Sfinților, aceluia cu din adinsul mucenicilor, vă rugați să ne dăruiască nouă dezlegare datorilor. Binecuvântate, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Ce ați umblat pe calea cea strântă și cu chinuri, toți care în viață crucea ca jugul ați luat și mie ați urmat cu credință, veniți de luat darurile care am gătit vouă și cununile cereți. Binecuvântate, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Chipul slavei tale cele negrăite sunt, deși potrenile păcatelor, miluiește zidirea ta, stăpâne, și o curățește cu îndurarea ta, și moștenirea cea dorită dăruiește, făcându-mă pe mine iarăși cetățean al raiului. Binecuvântate, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Cel ce cu mâna dintr-o neființă mai zidești și cu chipul tău cel dumnezeiesc mai cinstit, iar pentru călcarea poruncii iarăși mai întors în pământ din care le-a fost luat, la cel după asemănare mă ridică cu frumusețea cea dintâi iarăși împodobindu-mă. Binecuvântate, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Odihnește, Dumnezeule, pe roaba ta și oșează rai cu recetele Sfinților tăi, Doamne, și preții ca luminătorii strălucesc. Pe adormită roaba ta, odihnește-o, trecându-i toate greșalele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pe o dumnezeire întrei străluciri cu dreaptă credință să o lăudăm strigând, Sfânt ești, Părinte, fără de început, Fiule cel împreună, fără de început, și Duhule cel dumnezeiesc. Luminează-ne pe noi, care cu credință
credință slujim ție, cine scoate pe noi din focul cel de veci. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Bucură-te curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trus de mântuirea tuturor, că neamul omenesc a aflat mântuire prin tine. Și noi să aflăm raiul născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Odinește, Mântuitorul, cu drepții pe roaba ta și o să lășluiește pe destituțiile tale, precum este scris, trecându-i ca omul greșenile cele de voie și cele fără de voie și toate cele într-o știință și într-o neștiință, iubitorule de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cel ce-ai răsărit lumii din Fecioară Hristoase Dumnezeule și prin trânsa Fiii Luminii ne-ai arătat, miluiește-ne pe noi. Minunată este Dumnezeu tu Sfinții Săi, Dumnezeu lui Israel. Doamne, odihnește cu trepții pe adormita roaba ta. Uite, Sfânt precum tu, Doamne, Dumnezeul meu, care înălța crucea credincioșilor tăi bunule, ne-ai întărit pe noi pe piatră mărturisirii tale. O adevărat de șertăciune sunt toate și viața aceasta este umbră și vis când deșește turnetul pământeanu. De cum ai Scriptura, când omul din lume atunci în groapă de slășuit, unde împreună sunt împărați și săraci, pentru aceasta Hristoase Dumnezeune, pe roaba ta aceasta mutată de la noi, odinește ca un iubitor de oameni. Mare vieții înălțându-ne, biforul nespitelor, la rimaltă celinale, vieții către tine, scoate din stricăciune viața mea, mult milostive. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitei roabei tale. Unde nu este durere, nici îndresare, nici suspin, și viață fără de sfârșit. Crescătoare de Dumnezeu și Maica Luminii, într-o cântări cinstindu-o să o mărim. Duhurile și sufletele dreptelor ce vă luda pe tine, Doamne, pe Dumnezeu al vedea minte cu putință oamenilor, spre care nu putează căuta oștile îngerești, iar prin tine prea curată s-a arătat toată în cuvântul întrupat, pe care mărindu cu oștile cerești pe tine, te fericiți. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mirește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mirește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mirește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Prea Sfântă Trăime, mirește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vinică-ne ființele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și iartă nouă greșalele noastre, precum și noi dăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Tău este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu Duhurile dreptilor, celul ce s-a sănășit, odihnește Mântuitorule, și sufletul adormite la mei tale, păzindu-l pe dânsa într-o viață cea fericită, care este de la tine, Iubitorule, oameni.
Tu odihnă Doamne, Tu Sfinții Tăi să odihnesc, odihnește și sufletul adormite roagă Tale, Tă însuțești viitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești Dumnezeu care le Te-ai pogorât la iad și ai dezlegat durerile celor fericați. Însuți, Doamne, și sufletul adormitei roabei Tale odihnește. Și acum și pururea și vecii vecilor, amin, una curată și prea nevinovată Fecioare, care ai născut pe Dumnezeu mai pe sus de fire, pe acela roagă să odihnească sufletul adormitei roabei Tale. Miluiește pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților, o Dumnezeu ctitori, binefăcători, slujitori adormiți ai Sfintei Mănăstirii noastre, ia ne hadem cu tot neamul și domitiope romonahul, Ananie romonahul, protosim exede, cherodiacul Iulian, schimonahul Serafie monahine, Lavrente, Caterina, frații Sorin, Nicu, Lucian, Gheorghe, Gărghițe, Vasile, Parascheva, Vasile, cu tot neamul lor și domnitor și ce odihnesc în cimitirul Sfintei Mănăstirii noastre fiecare, după lor nume și pentru ca să însete lor toată greșeala, cea de voie și cea fără voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Dumnezeu să așeze sufletul ei unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertarea păcatelor ei, de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. De Doamne, Doamne, miluie, miluie. Trupul care călca moartea și pe diavolul ai surpat și în viață urmitare. Însuți, Doamne, odihnește sufletul adormitei roabe Tale, la vrentea monahia cu tot neamul ei ce adormit. În loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristare, suspinare. Și orice greșeală a săvârșit ea cu cuvântul, cu lucrul sau cuvântul, ca un Dumnezeu bun și viitor de oameni, iartă pe Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu să nu greșească, mai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta e dreptate în viac și cuvântul Tău adevărul, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea, viață, odihna, adormite roabe Tale, la vrentea monahia, Hristoase Dumnezeul nostru, Ție slavă înălțăm. Împreună ce pe început al Tău, Părinte, Preasfântul, bun de viață, Făcătorul Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeu nostru, cel la ce cu înțelepciunea Ta cea negrită ai zidit pe om din țărână și întocmindu-l după chipul și asemănarea Ta l-ai împodobit cu înfățișare și frumusețe, ca o pricinstită făptură cerească spre mărăția și strălucirea slavei și a împărăției Tale. Dar El călcând cuvântul poruncii Tale și nepăzind chipul Tău de care era învrednicit, pentru care o tatea să nu fie fără de moarte în iubire de oameni ca Dumnezeu al părinților noștri, ai poruncit amestecului și împreunării acestei și acestei negrăite legătura Ta, prin vrerea Ta cea dumnezească să se desfacă, să se risipească, pentru ca sufletul să meargă acolo de unde ființă și-a luat până la obștească înviere. Iar trupul se desfacă în cele în care a fost alcătuit. Deci, Ție ne rugăm, Părintele, și fără în început, unii a născut Fiului Tău, Preasfântului,
bunul de viață făcătorului tău, Duh, să nu îngădui ca făptura ta să fie înghițită de pire, ci trupul să desfacă în cele care a fost alcătuit, iar sufletul să așeze în ceata dreptilor. Așa, Doamne Dumnezeu nostru, să biruiască mila ta cea nemăsurată și iubirea de oameni cea neasemănat. De-a căzut roaba ta aceasta în monarhie la vremea sub blestemul tatălui său sau maicii sale sau sub blestemul său. I-a mărât pe vreun preot și a luat de la legăturile dezlegate, de-a căzut în grea furisinii de arhereu sau din nepăsare sau din nevire. N-a dobândit iertare, iată pe aceasta prin noi păcătoși și nevrednici robii tăi. Trupul tău dezleagă în cele care a fost alcătuit, iar sufletul ei rânduiește în cortul de sfinților. Așa, Doamne Dumnezeu nostru, că ai dat sfinților tău cinici și apostoli această putere, ca să dea iertare de păcate, zicând oricât te veți lega și veți dezlega, să fii legate și dezlegat. Și printre și nouă, deși suntem nevrednici din iubire de oameni, ai drept această putere, dezleagă pe adormita roaba ta la vremea monarhia cu tot neamul aici la domit, de păcatul sufletesc și trupesc ca să fie iertat în viacul de acum în cel ce va sfie. Pentru rugăciune preapărate, pururea Fecioare Maicii tale și ale tuturor Sfinților tăi. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne mânturisire, Doamne, Iisus Hristos, Dumnezeu nostru, care da sfinților cenii și apostolii împărății cerurilor, iar după Sfântă Învierea ta cea de-a treia zi, cu harul tău de putere de a lega, de strega păcatul oamenilor, ca să fie legate și încercite de aici pe pământ să legați, și tot așa să fie dezlegate, încercite de aici pe pământ să dezlegați. Dar ce prin nespusa ta iubire de oameni ai vrâncici pe noi, smeriți nevrânci, te rog, să fii moștenitori același prea sândat și har, ca și noi, de asemenea, să legăm, să destregăm ce se întâmplă în poporul tău, însuși prea bunului împărate, prin mine smeritul nebrănicul tău slujitor, iartă pe adormita roba ta la vremea monarhia, orice a greșit ca om în această viață, iartă. Toate câte a păcătit în viața ei, prin cuvânt, cu fapte, cu gânduri, de gânduri, legătura ce a pus în orice chip asupra ei, prin care însuși de mânie sau de împricină sau legat pe sine, sau de la chereu preot sau de la altcineva, a suferit o care ca aceasta, din invidia lucrare de amăr binevăiești prea bunului, mult îndurate, ca sufletul să așezi pe Sfinții ca de viața la cărție, iar trupul să dea ființe de tine, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. În selepciune. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare cu serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tericioacă adevărat născătoare de Dumnezeu te mărit. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Dreapcuvioase, Părinte, binecuvintează! Cel ce-a înviat din morți, Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru că cine prea curate, Maicii sale, în Sfinților, din Sfântul S-a dus, cu cuviorților, pe Dumnezeu, purtătorul Părinților noștri, ale Sfinților, dreptului, dreptului la azi, cel înviat din morți, a patră zi, ale tuturor Sfinților, sale. La Părintea Mănăhia, montată de la noi, în cortul de Seu, la Părinții. Amin! În Sfântul Avram, solidiască, pentru că Sfântul Avram, repedește miliască, ca un bun iubitor de oameni. Amin! Pentru fericitatea binevești, cu tine, Doamne, să-L mijorabil tale, la Părintea Mănăhia, cu tot neamă, ce la Doamne și pe ei veșnică pomenire. Veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică ei pomenire. Și făi veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire. Veșnica ei pomenire, venirea ei din neam în neam, din
veac în veac și fă-i, Doamne, veșnică pomenire. Hristos a înviat din mort, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-ne. Să o iete, să o dihnească.